Back in business. La Qatar. Back in business. Unde credeți că decolăm? Suntem pe aeroport în Otopeni. Unde credeți că decolăm? Nu vă spunem. Nu vă spunem, dar vă spunem unde era să ajungem anul ăsta. Era în foarte multe locații să ajungem în luna martie. Era să ajungem în Kenya. Eram cât pe aici să plătim și ne-am dat seama că nu era de noi excursia respectivă. Erau toți cu niște aparate și nu a fost de noi. Prima variantă. A doua variantă a fost Costa Rica. Știam tot ce e de făcut în Costa Rica. Era frumos, trebuia să ne luăm bilete, dar am aflat că între timp s-a scumpit și nu merită foarte mult. Plus închiriatul la mașini era scump pentru că erau americani acolo. Deci a doua destinație Costa Rica s-a dus. După care, A treia și a fost pentru noi definitivă alegerea da, am plătit-o, știam tot ce e de făcut. Peru, până s-o omorât ea între ei acolo. Și s-a anulat cu 20 de zile înainte să plecăm. Așa. Și a trebuit să ne reconfigurăm, motiv pentru care am făcut o variantă de zbor cu Thailanda, Și am ajuns în Thailanda și Cambodgia, până când am văzut că 37 de grade acum acolo și ne-am dat seama că nu putem duce eu. și ultima noastră șansă să ieșim, o să vă arătăm când aterizăm. Acum ne urcăm din nou în avion la Qatar și vom zbura 5 ore până în Doha și din Doha vom zbura undeva la capătul pământului, unul din alt capăt al pământului unde n-am mai fost. Vă arătăm când ajungem. Iarăși Doha, după 3 ani. În 2020 ne întorceam cu emoții aici, că nu știam dacă mai ajungem acasă, că nu știam dacă ne mai duce Qatarul înapoi. În 2020, în martie, în 10 martie, ne întorceam din Doha în România, deci cu ultimul avion. Trebuia să ne întoarcem din Hong Kong în 2020 și ne-am întors din Singapore. Ultimul avion a venit în Europa. Și că în Qatar nu se bea bere. La mulți ani, bem bere. La mulți ani. Îi 1 noaptea, 1 și 5 și la 2 și un Suntem cam obosiți. La 2 și un sfert am mai La 2 și un sfert avem avionul spre departe. 10 ore următorul zbor. Sper să ajungem să nu adormim pe drum. Pentru cei care nu mă cunoaște, sunt Mihai și îmi place să împărtășesc cu voi din excursiile și din călătoriile mele. Welcome to the most award-winning airport in Africa, Cape Town. După 2 zboruri și 16 ore, de fapt 20 de ore, ajungem în Cape Town, în Africa. Și începe periplul nostru, începe vacanța noastră de 15 zile în Africa. Stați alături de noi, o să vă plimbăm toate locațiile pe care le avem noi în program. Asta este prima noastră destinație din Africa de Sud și aici vom poposi pentru 3 zile și vom avea 3 zile pline, atât în Cape Town cât și în jurul orașului. Și haideți să vă arăt cu ce se mănâncă Cape Town. Primul transfer de la aeroport la hotel.
hotelul nostru premier Cape Town. No, cazarea din Cape Town. Avem și birou dacă vrem să lucrăm. Patul dublu, dar priveliștea. N-avem balcon. Nu ne trebuie, e bine. Da, este un hotel un pic pus aici aiurea. N-am vorbit cu ei, dar uite, avem marea. Noroc. Singura chestie care ne-o recomandat o să facem în Cape Town, o spus să venim aici la waterfront, că aici e sigur. Să nu purtăm decât bani pentru ce vrem să mâncăm, fără telefoane, fără spune la vedere, cu ochii în patru, tot așa merem, să nu vină careva. Și asta e singura safe aici în Cape Town. Mergem o țară așa mai stresați că am băgat groaza noi, da? No, până una alta. Să ne relaxăm, că Johannesburg e mereu. Uite, van, din Am ajuns la roata mileniului. Cea mai sudică. Cea mai sudică roată. Aici se fac excursiile. Prima cină din Cape Town am servit-o în portul turistic, undeva lângă un mall foarte mare și o zonă deosebit de frumoasă și de turistică. Prețul la este în ranzi, 1 leu este 4 ranzi, deci orice preț ne uitam, îl împărțeam la 4 și ne dea în ron. Deci ne-a costat 524, am mai pus 50 de ranzi ciubuc, 574, undeva 140 și ceva de lei, către 150 de lei. Cina cu 2 meniuri de seafood și 2 beri. Zona este foarte frumoasă, cosmopolită, găsești baruri de toate felurile, poți să bei ceva fără niciun stres pe acolo. Dacă ne-am dus pe jos, întoarcerea a fost cu mașina, Uber-ul merge foarte bine. Pentru 2 km am plătit undeva 50 și ceva, 60 de ranzi. Asta înseamnă 15 lei. Dacă v-am plăcut ce ați văzut, dați-mi și mie un like și nu uitați să vă abonați să următați următoarea postare. Zi frumoasă și Doamne ajută-vă! Pa!